Bună ziua și bine am găsit la un nou episod din, la o nouă serie de Minecraft cu un cocalar și serverul unui bun prieten de-al nostru, mai ales bun coleg, Daki52 pe nume simplu Bogdan. Nu mai săpa frate acolo. Eu sunt ăsta. Și un martaloc cu ochi nașpa sus, Andrei, Andy, cum vreți să ziceți. Și mai e un retardat acolo care s-a închis în nisip. Văd niște pământ. Uitați, retardat. Omul că vrea să mă trola. Deci, fără alte introduceri, hai să ne apucăm de Minecraft. Trebuie să mă scoată terminatul ăsta de aici. Așa. Haideți, bă! Unde? Să ne apucăm de Minecraft. Cineva să caute... Eu am găsit sugarcane. Ar fi perfect niște lemn. Măcar în copac. Swamp. Wow. Lua și niște cactus și niște nisip, că ar fi bun. Hai băieți! Băi, hai mei ca brazii, haideți! Unde ești fratele meu? Uite mei ca brazii, eu mă uit la loc. Oh, lag, ce lag. Ați luat și sugar și... Eu am luat sugar. Cred de toate, cred. Voi luați cactus. Oh, frumos. Dar e decât o insulă să bat piciorul. Nu, asta e. De azi avem lemn. Facem bărci și plecăm. Sau nu s-a spawnat, sau nu s-au făcut ceanculi. Nu e bine, avem toate. Oh, dar Mie tot nu mi se încarcă ciuperci, papa. frate. What the fuck. Da, de asta am zis și eu. Robi, tu unde ești, frate? Voi fugiți și o să iau resurse. Ia-mă! Stai acolo! Nu se întâmplă nimic, nu! Vine noaptea. Ce se poate? Văd un Daki. Văd un Daki. Dovleci! Văd un Daki. Dar ce faci cu dovlec? Și porci. Păi poți să faci lanterne din alea, poți să faci plățită de dovleac. Nu mi se încarcă mapa, bă. Dar ce-și lag, Bogdane? Nu știu, nu mi se încarcă mapa mie. What the fuck. Așteptați la Bogdan, că are redul pe cărbun, săracul copil. Gata, mișcați-vă. Da, mă duc să sugrum un porc. Deci cum ziceam... Da, el. Robi, tu unde ești, frate? Apucați-vă de casă, frații mei, că uite acum vine noaptea. Nu casă, mă, bă, băieți, casă, suntem patru, avem forță de muncă sporită, tăiați lemn cât vedeți cu ochii. Și mâncare? Tot swamp dacă trebuie. Și mâncare, că o să ne... Care fac eu, stai liniștit, de tai porci ăștia, îi sugrum cu mâna. Fă-ți uite o sabie să-i faci mai repede. Stai liniștit, mă, că mea e cea mai puternică, dacă mă înțelegi. Băi, deci trebuie să... Victor, unde e, mă, că vreau să-l sugrum și pe el. După asta să vedem cine mai face forța de muncă. Dar Bogdane, tu pe unde ești, frate? Dacă te uiți în spate, mă vezi. Frumos, la umbra nucului bătut. Și tu aștepți să-ți vină ăia, frumos, ești deștept. Nu, eu stau Am să făcut te 56 de bau, ce prost sunt. Stați să faci să începem acțiunea. Ia uitați-vă de vreo mină, ceva. Da, n-avem să vedem. Nu, îți fac eu și mă ajut, stai un pic. Mai te lemnul ăsta. Tu, Robi, unde ești? Undeva, pe lângă insulă, în orice caz. A, un Rolex și ăsta. Iubesc porcul ăsta. Cam așa ceva. Auzi și... Bă, vin după voi și vă bat. Faceți și mie o sabie, vă rog, că tot voi aveți lemn. Imediat. De peață. Ia-ți și un pic. Ia fă Cătăline niște peață, ca să... Mi-am două ciolane. Du-te și... Așa. Să ziceți mai... niște carne de vită ar fi perfectă. Ar fi. Să ne îngrășăm. Ar fi, dar nouă ne trebuie niște piatră acum să facem un cuptor. Cătălinele, trebuie și sap. Cătălin, de fapt Tobilă. Aruncă-te. Ziceți, frate, pe nume normal. Tobil. Cătălinele. Stai să mă dau pe Bright, că... Nu, acum serios, zice pe numele normal sau... Da, vorbim serios. Bine, Ok. Cătăline, sapă mai repede. am găsit aici niște trestie de aia de zahăr. Cam cât trebuie să... Cam cât facem episoadele? Nu știu. 10 minute. 10-15. Cărbune.
bine Am tu. găsit am găsit vaci. La mai multe. Și eu, vreo 5 așa. La mai multe, În frate. deșert. Nu. Sau ești tot pe Nu, Instagram. Cătăline, Sunt ți-am aici. găsit o fermă de piatră. Uite și pe ăla, Dovleacu. Fermă de piatră, mă. Și aer. Da, Am și găsit, văd patru un, de- Uite-te în Aveau chest cartea. ceva m-a dus, uite-te în chest. Ce a adus, mă? Niște clay, sugar Cred că cane. ai nevoie de niște aer în rapid. Da, dacă ai, da. Vreo 6-7 așa. Da, stai să iau cărbunele ăsta de aici și la tine. Plus că eu Eu pun niște vin acum cu mâncare și... E tot pe știrea asta? Da, bă, e uriașă chestia asta. E pe... Da, da, stai liniștit, e undeva în apă, dar nu trece de gât. Până la genunchi. Și se face și voi o lanternă de aia. Pe cu lanternă o să faci. Nu, da. Super perfect. Faceți și voi un cuptor, vă rog eu? Așa, mă. Hai să mergem la chestia aia. Și carne. Vezi că eu am un ciolan, așa că aștept cu o flincă, măcar. Să iau niște... Bă, unde-i tot lemnul? La mine. Ia pune-l în ăsta. Vrei bețe? Uite bețe. Bețe. Nu mă apuc să fac ceva acasă. Nu mai stai, mă, nu acum, face casa în pământ momentan. Ia, bă, Andrei, Oh, da. Da, prietenoși. hai nu mai fă cetui. Hai să mergem după ăla. Scuze. Poate mai vorbești pe Facebook că te omor. Hai, mă, unde ești? Facebook stylings pe Skype. Hai, vină încoa. Și mai rău. E și mai bine, fraier. Uite, clay. Vină încoa, mă. Să luăm sugar-ul ăsta de aici. Da, o să-l iau eu. Că eu mă Uite la cam... aici, Eu uite mă apuc cărbune să aici, fac o bă, fermă. cărbune aici. Da, frate, cărbune, dar aici am găsit, ai vrut iron ți-am găsit. Nu știu, n-am văzut cărbune. Hai, por, ușor. Hai să mai tăiem unul, că avem 12 mai. Ți-am dat o sabie, parcă. Da, mersi. Bă, era să zic cât e ceas. Apune, bă. O să apună curând. Bine, faceți scorbura mai repede. Scorbura. Perfect. Corbura e făcută, mă. Corbura decât fii cu... Uite alt cărbune. Ne trebuie niște torțe. Păi Uite da, și aici. Torțe, bă. Că uite și aici. Numai- Uite și aici dacă... cărbune? Da. Și acolo. Rine, asta e, ți-am zis, un fel de mine la suprafață. Și încă aici, încă o dată. Minerești ca aborigenie. Vezi că uite aici mai e unde ăsta. Iron vreau, iron. Asta. Hai, uite aici. Uite. Dar trebuie să ne împărțim forța de muncă, frate. Păi da, de ziua următoare, că acum cred că ne luăm la Mumu. După cum arată soarele. Dar nu sunt toi. Da, o să mă duc eu mâine să explorez, să văd. De fapt, cred că mă duc chiar în noaptea asta. Nu e timp de pierdut. Mă sacrific pentru voi. Vină încoace. Cătălina am găsit o peșteră. Păi da, dă-le vreau, uite că o văd și eu. Uite aici. Aici, Uite aici, Cătăline, la mine. Atunci ne mutăm acolo, frate. Cătăline, uite aici. Aici. Vezi? Uite. Bă, Bogdane, ia tot ce e acolo și să dai tepe la ăla. Uite aici. Și mai e și aici. Două peșteri. Dar n-asta e un zombie. Întâlnă copii neon. Că ne băgăm în peșteră. Aici e un zombie. Ce e zombalul ăla? Aici, la mine. Hai că vine acum. E că te pe malul ăla? Da, uite-l acolo. Uite, mă. Gata, te văd. Scuze, dar n-am lumină și Bogdane, strige tot ce e acolo și ne mutăm aici. Aici să nu cazi în groapa asta. în groapa aia. Unde zice că e zombalul ăla? Uite în peștera Dai tepe asta. la mine, bă. Opa, ce grup sunt pe aici. Aici, Opa, uite aici, câtă nu pește. acolo. Aici. Aici e. Frate, ușor, că nu văd nimic. Cât ai torțe la tine? Nu, păi da, am cărbune, dar n-am lemn. Nu, tu zombalău. Bă, Hai, Bogdane! Stai că mă urmăresc zombalăi. Dă mie sabia și bat eu zombalău. Păi du-te repede, bă, dar Andrei, du-te la Bogdan. Mamă. Dă-te pe la el. Ajută-mă. Nu, stai că vin pe jos. Păi da, ai luat Dulce tot ce e pește. acolo? Da, Lol, ce peșteră, e aproape ați platină. trecut de niște vaci. Unde? Da, te văd, uite-te. Băi, ia vino aici, Andrei. Vezi? Am văzut. Andrei, unde Nu e? tu, nu mă nimerești. Nu mă pot împărți în 5, mai apărați-vă și Au. voi.
Eu nu vreau apărare, dar vreau să-ți arăt o Au. peșteră Te mișto. bombardează ăștia cu săgeții, ești nebun la cap. Oh, la Dacă- 4, au 45 coul. Mi-a trecut aia pe lângă scăfârlie, ești nebun la cap. Vedeți că vine un zombie la Bă, voi. băieți, de coul nu o să mai ducem lipsa. Uite aici, e aproape mișto. E aproape sau mișto? Ia E Am că ți te extermin eu pe ăsta. Aici poți să faci o Dai. cameră. Cătăline, aici poți să faci cameră. Jucăm, o să jucăm. Puneți torțe, frate, luminați locul, că Și nu mai e o văd. peșteră și aici. Atacă ăsta pe la spate. Mai e o peșteră și aici, Cătă, dacă vrei să te duci să minezi. Și încă una și aici. Nu, Bogdane, torțe, fratele meu. Unde e chestul cu itemele? Mâncare, frate, mâncare, vă rog frumos. Ia de Am aici. eu. Ia de aici. Un cub, uite un cuptor la Să trăiți. Pune chestul cu itemele, că am nevoie. Uite aici. Eu am tulit-o. Plecați, tuliți-o. Scoateți-l de acolo. Mersi! Mersi, frate! E felul meu de a-ți mulțumi. De Mersi, HP. fiindcă ești tu. Ați mai creeper pe față. Și creeper pe față, mă, că mi l-a zburat direct în... Fus. Bă, unde-i pus chestul, Bogdane? Bă-l dracu să fie. La mine. Păi pune-și tu Inventar. aici. Să pune-l aici, că aici e o cameră perfectă. Băi, Bogdane! Torțe! Știi ce e aia torță? Dacă ești Hai că chior, mâncare avem, mai ești stați, chior. stați faceți și niște aer, ceva. Care avem multă, stai lin. O mai bag la... Faceți-vă ăstea, faceți-vă tăracoape câinii mei. Uite-și în spate. Mamă, uite-l, frate! Mamă. Ajutați-l că se bate ca o cismă. Bă, faceți o undiță. Udiță, ai tu strig, bă. Am una nebună. L-a pus rupt ăsta. Ia uite. Dați-mi, Bogdane, dă mie torțele, că... Ah, ia de Vezi că aici. suntem cu cupăr. Dar nu mai avem... 63 cărbune. Lemn aveți? Da, Uite-l în uite-l. Uite, bă, fă niște torțe. Dă, bă. Ca să mă duc să explorez. De ce? Te urăsc. Dă-mi cărbunele la... Uite-te în inventar. Ți l-a aruncat. Oh, hai că e fain pe aici. Bă, vrei să fac multe torțe sau? Bă, noi de cât timp filmăm? Nu știu, dar iar mi-au apărut 101 de videoclipuri și mă piși pe el de frați. Dacă face așa, nu mai facem niciun film, mă piși pe el. Asta trebuie să oricum te Fiecare are lungime de 1 minut, 1 minut, 1 minut. Ai făcut torțe, mă? Da, am făcut torțe, lasă-mă Păi să fac. dă-le. Nu mai filmăm, hai să jucăm de fan. Mă disperă. E un Cât zombie. un minut filmează, ești nebun? Minut 58 și am Să dat vedem. 10.000.